Nu cred că este rulotist care să nu fi fost nemulțumit vreodată de mirosurile de la toaletă. Chiar dacă toaletele de rulote sunt foarte bine gândite și au aceste bazine ermetice, în momentul în care trebuie să pui ceva în respectivul rezervor, trebuie să deschizi clapeta. Inevitabil, în momentul respectiv, scapă mirosurile. Chiar dacă folosim tot felul de soluții chimice pentru neutralizarea acestor mirosuri, neutralizarea nu este perfectă. Și vrând nevrând, apar inevitabilele mirosuri care nu miros tot timpul a iasomie, după cum știți. Pentru rezolvarea acestei probleme există însă o soluție, se numește SOG. Salutare! Bine ați venit din nou pe vlogul cu rulote! Apăsați butonul de subscribe și clopoțelul și veți fi notificați de fiecare dată când voi încărca un nou video. Ce este SOG? SOG este un sistem care se montează pe toaleta de la rulotă și prin intermediul unui ventilator scoate toate mirosurile în afara rulotei, aerul respectiv fiind trecut printr-un filtru de carbon și de fapt nu mai miroase nici afară. Atenție însă, respectivul filtru trebuie schimbat o dată pe an. Dacă nu îl schimbați, vecinii din camping o să vă mulțumească. Despre ce este vorba? În momentul în care eu deschid clapeta de la toaletă, se aude ventilatorul care trage aerul. Practic, el trage aerul și îl scoate în afară și astfel mirosul nu mai vine așa, ci aerul fiind tras din interiorul băii în caseta WC și apoi afară, implicit și mirosul merge în direcția aceea și nu iese aici. Din punctul meu de vedere este una dintre cele mai geniale invenții la autorulote și la rulote. Aici avem practic ușa de la compartimentul de toaletă. Aceasta este carcasa exterioară de la ventilatorul care elimină mirosurile. Sub acest capac se află acel filtru de carbon despre care vă spuneam că trebuie schimbat o dată pe an. Practic aerul vine așa, trece prin filtrul de carbon și iese pe aici pe jos, prin acea fantă, prin care se și vede filtrul de carbon de culoare neagră. Să vedem cum arată acest sistem montat. Aceasta este caseta. După cum vedeți, în această pipă pentru golire este montat acest furtun care vine la ventilator. Ventilatorul este controlat de un microcontact care este acționat de clapeta de deschidere. Haideți să scot caseta. În momentul în care vrem să ducem caseta la golit, avem acest dop pe care îl punem aici ca să nu vărsăm bucuriile pe afară. Aici este microcontactul, iar în momentul în care caseta este deschisă, se acționează acest microcontact, pornește ventilatorul și începe să debiteze aerul. Singura modificare care trebuie făcută pe lângă gaura din ușa compartimentului unde avem caseta este această gaură care se face la casetă, în capacul casetei. Pentru a monta la loc am pus caseta. Aici există o garnitură de cauciuc astfel încât să nu scape nimic. Am închis și am scăpat de problema mirosurilor. După cum v-am spus, din punctul meu de vedere este una dintre cele mai geniale invenții care s-au făcut pentru rulote. Kitul de montaj pentru un SOG conține tot ce este necesar, adică ventilator, microcontact, acea supapă care se montează pe casetă, iar dacă aveți mai multe casete se pot achiziționa separat și supape suplimentare pe care le puteți monta pe toate casetele. Haideți să mergem acum în magazin să vedem cum arată pachetul SOG. Bine ați venit în magazin! Aici am un pachet SOG pe care o să-l luăm, să-l desfacem, să vedem ce este inclus în pachet. Așadar, ni se spune că este un pachet de ventilație la 12 V, door or roof version. Ce înseamnă asta? Evacuarea aerului încărcat cu miros se face fie în peretele lateral, cum ați văzut în exemplul mai înainte arătat, fie există sisteme cu un soi de horn care se pune pe acoperișul autorulotei și aerul este evacuat sus. Avantajul la varianta cu evacuarea pe acoperiș este că dacă uitați să înlocuiți filtrul de carbon, în principiu nu prea o să deranjați pe nimeni pentru că aerul va merge în sus. Dar am citit și mărturii ale unor oameni care n-au schimbat filtrul și au lăsat o trapă deschisă și toate bucuriile le-au venit înapoi pe trapă.
Conținutul pachetului este motorul electric de 0,84W, carcasa pentru filtru, cablajul și microcontactul, acel furtun pentru conducerea aerului în afară și diverse mărunțișuri necesare pentru montaj și, bineînțeles, instrucțiunile de montaj. Sistemul este disponibil pentru mai multe tipuri de casetă. După cum vedeți aici, există pentru casetele de la Dometic, pentru casetele Tedford, Dometic CT3000, CT4000, Dometic Saneo, Tedford C2, C3, C4, C200, 250, C500, C220. Aceasta este carcasa filtrului cu filtru de carbon activ. Trebuie schimbat o dată pe an pentru a fi eficient în neutralizarea mirosurilor. Aici avem microcontactul. Acesta este ventilatorul. Aici avem furtunul de evacuare a aerului și aici diversele mărunțișuri necesare pentru montaj. Atenție însă, sistemul SOG nu vă scutește de folosirea substanțelor în casetă. Da, se poate, având acest sistem, poate fi folosită caseta fără aceste substanțe, dar în momentul în care veți goli caseta la locul de golire, mirosul va fi pe măsură. Aici fiecare cum consideră. Avantajul major al acestui sistem este faptul că mirosul nu îți mai intră în rulotă, atâta timp cât clapeta este deschisă, aerul iese. De asemenea, în casetă fiind tras aer proaspăt, procesul de descompunere a materiilor fecale din casetă este mult mai accelerat și mult mai eficient.